Pune aceste întrebări sau pregătește-te pentru surprize neplăcute. Înainte să semnezi un contract cu o firmă de construcții, ai dreptul și obligația să întrebi câteva lucruri esențiale. Altfel, s-ar putea să regreți. Prima întrebare. Ce garanție oferiți pentru lucrare? Orice lucrare serioasă vine cu garanție scrisă. Dacă ți se spune, stai liniștit, nu se strică, întreabă, ok, dar dacă se strică, ce facem? Întrebarea 2. Lucrați cu echipă proprie sau subcontractați? Asta contează enorm dacă lucrează cu echipă proprie, au control. Dacă schimbă echipele la fiecare șantier, pot apărea mici probleme. Întrebarea 3. Cine e persoana de contact pe șantier? Ai nevoie de un om cu care să comunici clar, nu cu 3 meseriași care zilnic fiecare zice altceva. Întreabă, cine îmi răspunde când am o problemă? Întrebarea 4. Ce conține exact oferta? Ai dreptul să știi ce e inclus și ce nu. Transport, debarasare, ființaje, totul trebuie scris. Altfel apar costuri ascunse. Și întrebarea 5. Care este programul de lucru? Sună banal, dar e important. Cât lucrează zilnic? Vin constant sau apar o dată pe săptămână? Fără ritm, nu ai progres. Nu semna pe încredere. Întreabă, notează, verifică. O firmă serioasă îți răspunde la toate fără să se simtă deranjată. Dacă vrei transparență și siguranță de la început, știi unde să ne găsești. Scrie-ne și hai să începem o discuție sinceră.